Bună dimineața, Radu! Bună dimineața, Răzvan! Ultimul an scurs a fost un an plin de provocări. S-a văzut clar că biserica a fost pusă în fața unor adevărate provocări din partea lumii românești, iar intelectualii creștini au fost alături de biserică într-un mod, pot spune, activ. A fost un an al probelor. Al probelor, în primul rând, s-a văzut că o seria de prejudecăți legată, știu eu, de atașamentul laicilor față de propria lor biserică nu are fundament. S-a văzut că doar prin buna colaborare dintre cler și laicat putem oferi un răspuns convingător și constructiv, așa cum s-a văzut și altceva foarte important, zic eu, că am pierdut ani prețioși până acum, care dacă i-am fi recuperat, dacă i-am fi investit într-o relație temeinică și bazată pe încredere între cler și laicat, anumite provocări la care am fost supuși în comun cu toții, ar fi fost poate de o altă anvergură. Am fi răspuns poate alminteri. Asta nu vreau să fac un proces de intenție cuiva sau să gândesc, știu eu, contrafactual ce ar fi fost dacă. Sau în termeni maniheiști în alb și negru. Tocmai, dar este limpede că reacția laicatului a fost pe măsura provocărilor, dar mă gândesc ce bine ar fi fost să fi avut instrumente pe măsura provocărilor, care nu au fost doar anul acesta, care vor continua. Tu chiar crezi că există un divorț real în comunicarea dintre laicat și cler? Mai exact, dintre intelectualii creștini și cler? Acum, la ora la care vorbim, n-aș mai susține acest lucru. Dar în urmă cu ceva ani, și nu foarte mulți, la odică, omenește vorbind ce sunt 10 ani sau 15, nu sunt mare lucru, puteam vorbi de o neîncredere. Cel puțin de o neîncredere. Reciprocă sau doar dintr-un anume sens? Cred că reciprocă cumva. Reciprocă. Cred că reciprocă, pentru că de multe ori când scriam texte mai puțin plăcute despre anumite metehne ale ierarhiei, atrageam atenția asupra faptului că un ierarh poate să ajungă insuportabil și pentru faptul că are fie consilieri, adică clerici, lipsiți de caracter, care îi încurajează doar ceea ce el vrea să audă, nu? Și care îl deformează, așa cum, la fel, este rezultatul acesta negativ, este și în contul unor laici care n-au avut curajul și demnitatea și înțelegerea și, știu eu, priceperea duhovnicească de a se apropia de figura unui astfel de om și de a lăsa, practic, singur, abandona propriilor sale slăbiciuni. Adică, de multe ori, laicatul fuge de această responsabilitate filială. Noi așteptăm doar ca părinții să facă gesturi și pași către copii. Dar copiii ce? Sunt excluși de la o responsabilitate? Nu. E o responsabilitate, repet, filială, pe care noi de multe ori nu ne o luăm în serios. Schematizând puțin, dacă îmi permiți, cred că din partea clerului a fost o oarecare neîncredere și o oarecare sfială față de zona aceasta de cultură dezbisericită, dar totuși cu ancore în viața creștină, iar din partea cealaltă, din partea intelectuală, cred că a fost puțin mai mult orgoliu, mai mult decât trebuia. Da, bine, orgoliu din perspectiva intelectualilor, ăsta este o cantitate, vorba aceea, dacă ar exista atâta vin cât orgoliu există, ar fi toți turmentați pe 1000 de ani. Adică e limpede, orgoliu reprezintă combustibilul vieții intelectuale și trebuie să ai foarte mare discernământ și să fii realmente un creștin practicant, să-i scapi din când în când atracției, că nu poți să spui că scapi de el complet tot timpul. Deci e limpede, orgoliul vieții intelectuale este de nemăsurat. Pe de altă parte, însă, într-adevăr, și sfiala clerului, generic vorbind, a clerului de mir și a celui înalt al ierarhilor, față de elementul intelectual, sfiala aceasta, sigur, poate vine și dintr-o experiență istorică nu foarte fericită. Să ne gândim că în perioada comunistă, mai cu seamă în ultimele decenii, o seamă de mariaje între biserică și intelectual s-au dovedit a fi foarte toxice. Mă refer aici la modul în care noi am pactizat retoric cu viziunile protocroniste, cu viziunea hegeliană a istoriei pe care vrea să o impună Ceaușescu, că de la Decebal și Burebista și până la el există doar un vector de dezvoltare și de propășire care inevitabil ajunge la Ceaușescu. Iar el era în vârful lanțului trofic. Exact, și că era practic necesitatea istorică. Absolut. Nu? Deci această experiență
a alianței dintre biserică și intelectualitate încă poate, conștient sau nu, a mai planat asupra unor gesturi de după 90, adică nu s-au putut uita atât de repede asemenea derapaje, să le numim poate direct. Abordări, poate. Abordări, mă rog. Abordări. Da, abordări, să fim mai înțelegători. Pe de o parte. Pe de altă parte, însă, și dinamica vieții noastre eclesiale a fost una de așa manieră încât, realmente, când să le mai faci pe toate? Adică nu vreau să fiu excesiv de concesiv, dar cine se dedică, de pildă, vieții parohiale de zi cu zi, sau vieții eparhiale, sau ctitoriei mănăstirești pe care o are în grijă, nu mai are prea multe resurse după aceea să meargă la teatru, să-mi citească revistele de cultură, dacă nu-i format ca atare, că și aici e o chestiune. În ce măsură noi avem canale care să formeze pe viitorii noștri clerici în instituțiile noastre formative, seminarii, facultăți, etc. În ce măsură avem o doză de deschidere față de cultură în înțelesul ei mai larg. Nu prea avem, acum trebuie să recunoaștem, adică avem încă un sistem formativ destul de autist. Adică nu avem de pildă discipline care să ne pună în dialog cu mare literatură universală, care să ne pună în legătură cu, cu mare artă. Da, iar toate eseurile sunt pe cont propriu. Fiecare pe cont propriu poate să încerce aceste exact. deschidere, aceste... Ori asta poate să fie bine, dar pe ansamblu de regulă dă rău. Pentru că noi n-am reușit să reacredităm, ca să spun așa, clerul nostru, indiferent de treapta la care slujește, să-l reacredităm ca fiind un element al vieții intelectuale. De aceea, dovadă că noi vorbim astăzi, în mod paradoxal, despre intelectual și biserică, de intelectual și cler. Ori noi știm că din perioada precomunistă era automat subsumat categorie de intelectual și cea de slujitor al altarului. Faptul că noi astăzi, repet, vorbim în formula aceasta unii și alții, disjunctivă, arată că încă traumele comunismului și ale propagandei, ateismului de partid și de stat, încă se fac simțite. Cum comentezi tu aceste încercări reușite? Iată, a fost cazul de la Cluj sau cel de la Sibiu. Creștinii încearcă să se adune la un loc, creștini de toate confesiunile, de toate denominațiunile, încearcă să se adune la un loc ca să creeze niște platforme de comunicare și de acțiune civică. Mie mi se pare un lucru bun acesta. E bun, dar trebuie să fim atenți la el. Convenția Națională de la Cluj a fost un exemplu de reușită, la fel și la Sibiu. Da, Coaliția pentru familie. Sincer să fiu, din motive personale, fie că n-am fost în țară, fie că eram bolnav, febra sărbătorilor, n-am urmărit cu atenție, promit să o fac mai bine de acum înainte, dar ideea în sine trebuie să aibă cel puțin două corective din start, adică trebuie să ne gândim foarte serios la două marcăre, practic. Două marcăre. Pe de o parte, civismul e una, e foarte bine, e important, este esențial să ieșim în cetate, nu? În civitas. Pe de altă parte, însă, atenție mare la modul în care încercăm să adunăm toate aceste resurse într-un partid doar, adică într-o parte. Nu e vorba despre un partid, ci despre o parte, așa cum spui. Partidul înseamnă altceva. E altceva. Deci e foarte important, sau mai bine zis, ar fi o încununare a acestor mișcări, dacă o bună parte din aceste încercări s-ar vedea traduse în politici publice ale partidelor care sunt jucători pe scena mare a politicii din România. Asta m-ar îmbucura, pe de o parte. Pe de altă parte, însă, să nu uităm că tot ceea ce înseamnă civism, implicare la limita cu politicul, înseamnă și o capacitate de leadership, de a arăta că ești capabil să aduni oameni. Deci aici va fi un test pe care va trebui să vedem cine îl trece mai repede, pentru că acum suntem încă în faza non-beligerantă. Suntem în faza în care ne dăm seama că cu toții, indiferent de confesiune, suntem chemați să răspundem aceleași provocări. Dar în momentul în care se va articula un leadership de o anumită coloratură confesională în detrimentul altei confesiuni, atunci lucrurile vor putea să aibă o altă dinamică. De aceea e un moment de statul ascendi pe care trebuie să-l observăm bine și să fim atenți la posibile, neînțelegeri. Dacă am învățat ceva din toată experiența provocărilor recente legate de referendum și de altele, cred că asta ar fi. Aceea de a încerca pe cât e posibil, chiar și cu riscul la un moment dat de a suporta un leadership care nu ne convine în materie de comunicare publică,
de a încerca, repet, de a avea un mesaj comun. Dragi prieteni, acestea sunt concluziile, fie și parțiale, ale acestei ediții. Vă doresc o duminică binecuvântată.